Deși au unele pierderi de personal și echipamente militare occidentale, care sunt inevitabile în orice război, ucrainenii au obținut unele câștiguri la Zaporojie și Bahmut în ultimele 24 de ore. Au apărut imagini cu primul tank Leopard distrus de ruși și e mare vâlvă pe blogurile rusești care sărbătoresc marea realizare a armatei sovietice. Tovarăși, nu vă bucurați atât de tare pentru că nu aveți motive. Ziua 471 a războiului din Ucraina. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, Ucraina a desfășurat operațiuni contraofensive cu rezultate diferite în cel puțin 3 sectoare ale frontului, ca parte a eforturilor de contraofensivă mai ample care au fost desfășurate de duminică 4 iunie. Oficialii ucraineni au semnalat că forțele ucrainene au trecut de la operațiunile defensive la cele ofensive în sectorul Bahmut și realizează câștiguri de aproape 2 km pe flancurile orașului. Forțele ucrainene au obținut câștiguri tactice în timpul contraatacurilor limitate, localizate în vestul regiunii Donetsk, în apropiere de granița regiunii Donetsk-Zaporojie, începând cu data de 4 iunie. Forțele ucrainene au efectuat de asemenea un atac în vestul regiunii Zaporojie în noaptea de 7 spre 8 iunie, continuat cu atacul din această noapte, în care au spart prima linie rusească în 2 locuri. Mai mulți bloggeri militari ruși au susținut că forțele ucrainene au atacat de-a lungul liniei Mala Tomachka, Polohi, cu scopul de a sparge linia defensivă rusă dintre Robotine și Verbove, ambele la aproximativ 15 km sud-est de Orihiv. Surse ruse au recunoscut că forțele ucrainene au spart prima linie de apărare în această zonă deținută de elementele regimentelor 291 și 70 de puși motorizate ale diviziei 42 puși motorizate, armata 52 de arme combinate din districtul militar de sud și ale brigăzilor 22 și 45 de gardă separată. Brigăzile cu scop special GRU au raportat că aceste elemente ruse au reușit să contraatace și în cele din urmă să împingă forțele ucrainene înapoi la pozițiile lor, lucru care nu este adevărat. Imaginile de luptă disponibile geolocalizate sugerează că forțele ucrainene limitate au traversat autostrada Polohi, iar forțele ucrainene au pierdut de asemenea vehicule furnizate de Occident pe 8 iunie. Asta e adevărat. Pierderile sunt inevitabile în timpul oricărei acțiuni militare, iar forțele ucrainene vor suferi pierderi inclusiv ale echipamentelor occidentale și sovietice în timpul oricăror operațiuni ofensive. Echipamentul occidental nu este rezistent la deteriorare mai mult decât echipamentul pe care ucrainenii l-au folosit și l-au pierdut în februarie 2022. Pierderea echipamentului, inclusiv echipamentul occidental, la începutul contraofensivei, nu este un indicator al progresului viitor al contraofensivei ucrainene. Loviturile HIMARS urmate de atacurile infanteriei ucrainene din vestul Zaporojie din data de 8-9 iunie nu reprezintă întreaga amploare a capacităților ucrainene în contraofensivă actuală. Ucraina a demonstrat anterior capacitatea de a conduce o operațiune ofensivă coordonată și eficientă, folosind mai multe brigăzi mecanizate, încă din septembrie 2022, în timpul eliberării oblastului Harkov. Forțele ucrainene dețineau această capacitate atât din punct de vedere al forțelor disponibile, cât și al capacității de a coordona atacuri complexe înainte de a primi echipament occidental, pentru brigăzile ofensive și de pregătire suplimentară din partea partenerilor NATO. Contraofensiva Ucrainei va consta probabil în mai multe întreprinderi de dimensiuni variate, inclusiv atacuri localizate, așa cum s-a observat în acest sector Zaporojie pe 8-9 iunie, iar eforturile mai mici nu reprezintă capacitatea maximă a numărului ucrainean sau eficacitatea lor. Ucraina a format 12 brigăzi de contraofensivă dedicate, 9 echipate cu echipament occidental și 3 cu echipamentul deja existent, iar acestor unități aproape sigur li se vor alătura unități ucrainene cu experiență îndelungată. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu cele mai importante fronturi din Ucraina din data de 8 iunie.
Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare! Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura!